Bună dimineața, dragi sibieni! Săptămâna aceasta la Sibiu se ține săptămâna gastronomică. Care e ideea? Te duci la anumite restaurante de prin centru și nu numai, cred că de prin zona aia centrală, cu 50 de lei și ei îți dau un meniu de-a lor. Haideți să vedem despre ce e vorba. Cred că o să încerc Speak-ul, cred. Am ajuns în centru, suntem la Speak, da? Ăsta e meniul lor de 50 de lei. Supă de pui cu tăieței de casă și lasagna bologneze cu foi de casă, sos ragu. Hai să vedem, ăsta ni-l luăm. Gata, mă, mi-a venit supița, dar vreau să zic ceva foarte interesant. Restaurantul, doar că cred că singurul român de aici, deci numai turiști vin. Hai să vă arăt un pic supa. Supă de pui cu tăieței de casă. Bă, nu știu cum să vă arăt tăieței, dar chiar îți de casă, vezi, galbini de casă. Dar arde, te zici că o scos-o din lavă. Doamne. Bă, am tot vrut să vin să mănânc aici, dar am vrut să mănânc carbonara, mă, că am văzut că au ei o roată și făceau într-o anumită zi a săptămânii, dar uite, am venit și am mâncat supă. Supa, ok. Fix la ce te-ai așteptat la o supă. Hai, aștept felul 2. Gata, mă, a sosit mâncarea serioasă, zâmbetul mi-a revenit, hai să vă arăt. Arată lasagna asta într-un mare fel, mă. Chiar arată super bine, dar asta e și mai fiartă. De pun mâna pe ea direct, m-o trăznit. Bă, căutați bine pe Google săptămâna gastronomică. Vedeți că-s vreo 30 de restaurante. Alegeți-vă un restaurant și cu 50 de lei mergeți și vă dă ce vor ei de 50 de lei. Adică au un meniu acolo. Eu zic că merită să mergeți. Am văzut că e și combinatul și restaurante care de obicei e scumpe. Și ăsta de obicei e un pic cam scump, dar cu 50 de lei merită să vii. Încă n-am curaj. Hai, mă, să-i dăm, mă, suntem bărbați sau ce suntem? Are o tentă așa de vin. Sper că nu conține vin, că-s cu motocicleta. Să mă oprească poliția să-mi ia permisul. Bă, tare ciudat, e italienesc restaurantul și cântă muzică turcească. Sau de aia, cu arabii. Bă, ca să fiu 100% sincer, foarte bună mâncarea, doar că are tenta aia de vin. Nu știu, ori mi se pare, ori habar n-am. Eu cu nu beau vin, mă deranjează un pic așa, dar numai o tentă are așa, la un moment dat. Dar cred că pentru voi care n-aveți probleme cu vinul, cred că e exact fix topul de pe lume. Da, mă, cam atât am putut și mai lăsăm loc și de un desert. Mă duc să mănânc și un desert. Dacă tot e săptămâna gastronomică, să mănânc de 100 de lei, nu?